Ei, salutare măi fraților și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft pe acest canal. Azi avem ceva special pentru voi, cred că v-ați dat seama. Acel lucru special este Clash Royale în Minecraft. Sper să vă placă acest episod. Și dacă mai vreți episoade de genul, nu uitați, apăsați butonul de like pentru susținere. Abonați-vă dacă n-ați făcut asta. Deci, așa merge. Mapa a fost creată de mine. M-am chinuit foarte mult și ar fi păcat să nu lași un buton, să lași un like și să te abonezi. Ar fi mare păcat. Deci cam așa arată mapa, este foarte, foarte șmecheră. M-am documentat după joc, am jucat și eu. Și asta este Arena Royală, dacă o știți. Arena Royală sau Arena Nouă. Sau 10 parcă era. Da, 10. Du-te mă de aici. Aici avem turnul. Trebuie să mai punem scările. La roșu n-am pus scări. Deci, în final, arată destul de șmecher. Toate mapele făcute sunt de mine. Deci toate sunt făcute de mine. M-am chinuit chiar foarte mult. Foarte frumos. Deci mie mi se pare foarte șmecher. Bine, ziceți, tunurile astea sunt funcționale. Dacă vrei le testăm. Priviți? Și la foc. Cum să stingem focul înainte să arde. Ați văzut, testul merge foarte bine. Tunul. Deci, doar dacă dau tunul ăsta, arde tot. Prăjolește. Prietenul meu, Andrei mi-a zis că pot să fac un tun din TNT, dar chestia este că nu știu cum. Scrieți în comentarii cum se face tunul din TNT. Deci tunul ăsta merge foarte bine. Decent, foarte șmecher. Aici este apă. Pe aici se merge. A, da, și dacă vreți să ne jucăm pe multiplayer, scrieți-mi în comentarii cine vrea să joace pe multiplayer. Vă dau adresa ITP-ului, numele meu, numele serverului și intrați. Deci asta a fost scurta mea prezentare a mapei Clash Royale în Minecraft. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Gamer One și ne vedem data viitoare. Pa, pa!